Previously on our Turkish motorcycle journey, Mihai bid farewell to his road companion Remco, embarking once more on a solo adventure. The road took us to Sargalassos, an incredible ancient city, seemingly paused in time. As we wandered through its ancient ruins, it felt like we were stepping back into a distant past. But don't get too comfortable, because today's episode is a roller coaster. The already long ride is only going to get tougher. The card stopped working, It denied again. leaving him with a grand budget of only 5 Turkish lira. And as if that's not enough, the weather turns appalling. Stay tuned for an epic journey through challenges and surprises. Before we dive into our video, here's a friendly tip. We've included English subtitles, which might come in handy if Mihai's accent sends you off the beaten track. This was shaping up to be one of the toughest days of our epic trip, but let's keep that between us for now. Mihai, blissfully unaware, was actually feeling pretty lucky, marveling at how the weather seemed to be on his side. Ce vreme superbă! Meteo Blue anunța că la 8 dimineața o să plouă, o să fulger, o să tune. Bun, părăsim camera asta minunată. Să vedem ce avem la micul dejun. By the end of the day, his confidence was going to take quite the hit. He just didn't know it yet. As we packed, he couldn't hide his shock at discovering we had an 8-hour journey ahead. 8 ore! 8 ore! În cazul ăsta, hai să-i dăm bătaie dacă e cu 8 ore. O să fie o zi interesantă. Even the local dogs seemed to know we were in for a long day, giving us a playful send-off as we left the hotel. Aoleu, bulăule, ușor! Ușor că mă mănânci. Unde era câinele de acasă? Our first hint of trouble struck a few kilometers after leaving the hotel. Mihai stopped to refuel, only to find out all the cards left on a vacation of their own. A? Nu? Bine. Nu? Nu. Bă, doamne. Tot nu? Karttan dolayı yapıyor. Stai să văd dacă am cash cu ăla. Nu știu. He ended up using the last of his cash to pay for the gas, unaware that this was just the beginning of our card saga. Să oprim la o benzinărie sau la un magazin să cumpăr ceva ieftin, apă, ceva. The plan was to buy a bottle of water to check if it's a universal card issue or just a one-off glitch at the previous stop. But as fate would have it, the cards were still on strike. Just as Mihai was about to retreat, a fellow motorcyclist noticed our trouble. It denied again. I can pay it. Okay. I'm a motorist too. It's fine. Thank you very much. I'm a rider too. Thank you. She stepped in, paid for the water, and confirmed what we already suspected. Do you know if I can take cash from somewhere like an ATM or something? Yeah, you can't find any kind of ATM like in here. No? Because it's like all the way, all hallways. Like. The nearest city is Konya? Or is Sparta? Right. Okay, thank you very much. Thank you for the water. Da, nasol moment. With little options, no cards, no cash, and fuel running out, that was the only option we had. Ce drăguț să fac asta. Am cumpărat apa. Bun. Și până la urmă am făcut în felul următor. Am pus destinația către Konya ca să merg oarecum în direcția Capadociei, mare. Dar am pus o oprire la Isparta, care e un oraș mai răsărit, mai măricel pe parcurs. Că vreau să ajung acolo și să văd dacă pot să scot bani de la un bancomat sau să găsesc o bancă deschisă sau să văd cum fac să iau niște cash. Pentru că în ritmul ăsta n-am cum să ajung, nici măcar la Konya, sunt 180 ceva de kilometri. Bun, înainte și pe stânga. Zonul nostru. Uite mă, acolo, sute de bancomate. Asta e băncile pământ. Până acum tot a mers.
Haide, puie mei, cu 5 lire în buzunar și fără carduri. Cam nasol momentul. Primul pas la cardul. Haide și bănuții și mergem la Konya. Çantaları soracağım. English? English. Yes, no, Romania. Romanya. Yes. Suntem back in business. Sper să meargă și cardurile alea cumva. It was seriously lucky we got money out of the ATM, otherwise we would have been in a real pickle. Picture this. Mihai had only 5 Turkish lira in the wallet. That's about 0.2 euros and about half a tank of gas, which basically meant we were stuck in the city and could not go anywhere. To add insult to injury, it was a Friday, which made it very possible that any sort of money transfer would take until Monday to complete. What would you have done next in that situation? Let us know in the comments. Nu știu care a fost faza dimineață cu cardul vieții, că n-a mers. Din fericire am reușit să scot bani și acum văd că merge din nou. Am plătit la 2 benzinării, una ca cea de dimineață și orice problemă ar fi fost, cred că s-a rezolvat. Oricum am și cash acum, suntem bine. Ok. Cu tot ocolul pe care l-am făcut și prin Sparta și pe la bancomate și pe la toate astea, nu știu dacă mai ajung în Capadocia azi. Mult prea departe. Deci, să vedem cum este la Konya. Ce este? Pisică turcească. Oh, ce mică e. 12:43. Oh, încă 5 ore până la Capadocia. E rău de crezut. Din fericire n-a plouat mare lucru, deși prognoza era dezastroasă pentru azi. Câteva picături, nimic tragic. Destul de friguț însă, bate vântul, norat. You might think that after all that hassle, the universe would throw us a bone, right? Well, not quite. Just when Mihai thought it was smooth sailing from here, Mother Nature had other plans. The temperatures nosedived so fast, Mihai had to layer up like an onion, 2 hoodies, 2 pairs of trousers, you name it. Soon after, we saw our first patches of snow. M-am uitat și pe vreme. E un nord destul de nașpa aici la Konya. Vremea o să fie urâtă în scurt timp. Dar, pe drum, m-am uitat pe radar, s-ar putea să traversez cumva printre nori, deși mai mult ca sigur o să iau și niște ploaie. Dar partea bună e că la Capadocia, când o să ajung, s-ar putea să fi trecut ploaia acolo. Haide, mă. Și să nimeresc vreme faină. Așa că să-i dăm în continuare. Ar trebui să ajung pe la 6 acolo. Încă 240 de kilometri minunați. După aceea aproape 400 până aici. Mergem într-o cariciu. Cruising into Konya, Mihai was feeling pretty smug. There he was, thinking we could easily dodge those looming dark clouds. Classic Mihai optimism. Toată șmecheria acum e să fac bucla asta prin Konya cât mai repede. Că norul ăla vine încoace și încep să și tune, să și astea. Deci eu practic fug de el acum. Dar fug de el numai ca să-i întâlnesc pe ceilalți de pe traseu. Dar care oricum sper că sunt mult mai prietenoși decât ăsta. His mind was already wandering off to Cappadocia, patting himself on the back for the brilliant idea of burning rubber today instead of idling away a day on the road. The classic case of blissful ignorance before the storm. Partea bună e că sper să găsesc o cazare foarte elegantă acolo. Mi-a recomandat Uroș, tipul din unul din raiderii din Slovenia, mi-a recomandat o cazare foarte faină. Să am mâine ziua full
în Capadocia. Dacă e fain, mai stau o zi. Vedem mâine ce activități deosebite avem pe acolo. Deci e foarte bine să rupem în două norma ice cu kilometri și să ne bucurăm de vreme faină pe acolo, pe la activități, pe la nebunii, pe la ce avea de oferit loc. Just a few twists and turns later, reality hit us. Outrunning the cloud was a lost cause. We were headed straight into the heart of that ominous black mass, and to make matters more exciting, traffic spiraled from bad to an absolute nightmare. Oh, da, chiar mi era dor de niște trafic, toată mizeria asta de ploaie. Finally, we bid farewell to Konya and its maddening traffic. But don't start cheering just yet. Leaving the traffic behind in Konya was like swapping a lesser evil for a greater one. We thought we were out of trouble. What lay ahead was a relentless, torrential downpour that stretched for a couple hundred kilometers. Just as we were nearing Cappadocia, it seemed like the skies finally took pity on us. The downpour eased into a gentle drizzle. Entering Cappadocia, Mihai's eyes lit up at the sight of those famous mounds, the ones you see in all those travel brochures. It was a wow moment, for sure. But let's not forget, Mihai was about as fresh as a worn-out tire at this point. Our destination was a homestay that looked like it jumped straight out of a medieval fairy tale. It even had a bathtub, a frozen writer's dream. Mihai could practically hear the hot bath calling his name. Și ce m-a cumpărat pe mine la camera asta? Cadă, frate. Wow, de-abia aștept să iau o bere și să le bag în cadă. Și doar să stau. Just when Mihai thought his adventures were over for the day, the universe had one more twist in store. As he eagerly filled the bathtub for a much-needed hot bath, it seems the plumbing had other ideas, and in no time, water was everywhere, turning the bathroom into a mini lake. So, with the bathroom fiasco marking the end of today's saga, rest assured, our journey through Cappadocia is just beginning. In our next episode, we dive into the heart of Cappadocia. Expect breathtaking sights, intriguing encounters, and, knowing our luck, a few more unexpected twists. So, make sure to subscribe and stay tuned for more adventures.